Dacă se întâmplă ceva, vă rugăm să veniți să ne anunțați noi aici la microfon. Da? Și pentru că tot se pune aperitivul, am și o melodie foarte specială pentru cei care știu ce înseamnă dragostea cu adevărat. Cea mai frumoasă lentă de la mine special pentru doamna mea prezentă. Dedicație specială de la mine. Eu am ce spune. Vezi? Ia atențiune! Pentru Dana și pentru ea, viața lui să aibă unul! Eu te iubesc cum l-am iubit pe nimeni și tot restul vieții fie poate inima mea. Ești gloria, ești aerul de respir și putere când îl dai prin puterea ta. Te iubesc.
cei care își iubesc frații și niciodată nu-i vine până la moarte. Ia să auzim. Lașule, tu mă înțelegi pe mine cel mai bine. Ceea ce scrie de fratele tău. Și-ți mulțumesc că îmi respecti muzica care e o țiocăție. Să-ți trăiască măicuța mea, familia ta și tot ce iubești. Ia să auzim ce spune melodia asta adevărată. Lumea nu înțelege bine ce sunt frații pentru mine, dar la cer până la pământ, cum la bela mesu. Ia nu înțeleg de la mesu. Pentru toți frații lui, pentru Marizică, pentru viața lui, inima lui, pentru nașul mare, pentru Didi Versace nașului, pentru Micețu, pentru Petre și în ultimul rând, pentru domnul Bactalia, să aibă noroc. N-au uitat că l-a crescut pe versul, se dea Dumnezeu și pe cine. Să mai repetăm o dată melodia asta, de 50 de ani de la fratele nostru de la versul. Auzi. Lumea nu înțelege bine ce sunt frații pentru mine, dar la ce până mă pământ, toată lumea mețul. Lumea nu înțelege bine ce sunt frații pentru mine,